Cu toate că știm că ne adresăm unui public care, în general, digerează greu sau aproape deloc noutățile montane certe pe care le prezentăm, adică însoțite de articole, de hărți, de volume. Făgărașul are 7 volume scrise de noi până în momentul de față, publicate pe site-ul România Natura. Deci, cu toate că unii nu agrează informația consistentă, noi vom merge pe acest principiu pentru că, de fapt, ăsta este titlul acestei serii de episoade, întâlniri pe creste de cunoaștere, pe creste montane, pe creste de explorat. În momentul de față sunt 75 de peșteri cunoscute în munții Făgărașului. Ele însumează 3700 de metri în lungime, 550 de metri în denivelare și vă mai spunem așa, din aceste 75 de peșteri, 18 sunt la peste 2400 de metri altitudine, 51 dintre ele sunt la peste 2000 de metri altitudine și 13 peșteri explorate în anii 1983-1985 de colegii din Sibiu sunt la sub 1500 de metri altitudine. Toate lucrurile astea pe care vi le spunem sunt minuțios argumentate, cu hărți, cu imagini explicate, cu fotografii care arată ceva, adică nu genul Gog întinde o frigare deasupra focului. Nu, așa ceva nu avem. Gabi, dăm voie să rememorezi și, de fapt, să rememorăm împreună cum am început noi explorările munții Făgărașului. În anul 1975 apărea în ziarul Scânteia o notiță la Faptul Divers, anume elevii din Câineni, aflați la plantare de puieți, au descoperit intrarea unei peșteri care cobora spre munte, nu aveau echipament, nu au cercetat-o. Am mers aproape instantaneu la fața locului, pe 22 iunie 1975, împreună cu 3 colegi de la Clubul Emil Racoviță București. Am găsit peștera și am explorat-o parțial. Când spun am găsit peștera, nu vreau să-l uit pe secretarul de atunci al primăriei din Câineni, domnul Daneș, care ne-a însoțit în această primă deplasare pe care am făcut-o în zona Coților și ne-a scutit de căutări, pentru că eram la un sfârșit de săptămână, o zi jumate, deci oricum timp foarte puțin la dispoziție. Ne-a scutit de căutări și am ajuns repede la intrare, am desfășurat scările și am făcut, așa cum vă spuneam, o explorare parțială a peșterii. O lună mai târziu, împreună cu tine și cu Mihaela Giurgiu, am făcut o cartare a acestei peșteri pentru 339 de metri. Explorările aveau să continue, dar vă povestim noi mai târziu. Am ajuns la lacul Budislavu, un loc excepțional din multe puncte de vedere, peisaj, circulație a apelor, petrografie, urme lăsate de ghețari și mai sus de lacul Budislavu, cu 40 de metri altitudine, am găsit peștera de la lacul Budislavu, care era prima peșteră din munții Făgărașului, peste 2000 de metri. La peste 2000, exact. Ăsta a fost începutul turelor noastre munții Făgărașului, în rezumat. Și amândoi aveam o problemă.
nu numai pentru Munții Făgărașului, și pentru alte zone unde mergeam. Când aveai tu timp liber, de multe ori nu aveam eu, când eram eu liber, nu erai tu disponibil și tot așa. Și încet, încet, tu ai găsit o soluție, ți-ai format niște grupuri de elevi cu care ai făcut multe ture interesante în Munții Făgărașului, ocazie cu care s-au mai descoperit peșteri, eu mergeam cu alte grupuri, mai am descoperit și eu, mai mergeam și împreună și așa încet, încet s-a ajuns la suma despre care v-am spus-o, adică 75 de peșteri și 98 de lacuri. Bun, Gabi, aici doar un minut vreau să te întrerup. Deci noi am reușit să facem aceste descoperiri, 75 de peșteri, 98 de lacuri, cu un echipament modest, cu un echipament greu, neperformant. Mă uit că în zilele de astăzi, cu gama variată de echipament ușor, care te ajută, lumea nu face așa ceva sau cel mult parcurge creasta Făgărașului. Aoleu, am greșit. Parcurge porțiuni în creasta Făgărașului. În niciun caz creasta de la un capăt la altul sau aleargă așa peste câțiva munți pe acolo și gata.